acei polițiști care au fost trăfuit șoferul care ne aducea pe noi la Chișinău. Noi avem familia, adresa, avem tot, rugămintea ca să ne ajute. Nu-i așa că în ultimii ani prea rar ne mândrim de țara noastră, Republica Moldova. Așa este. Iată, eu am fost mândru ieri și sunt mândru și astăzi, că sunt printre voi mii și mii de oameni veniți din Călăraș, Cârpineni, Basarabeasca, Sângerei, din nou Cârpineni, Leova, Iedeneț, Briceni. Nata Albu spunea de Moldova, noi suntem la o lună după Paște. Știți cum se aprinde lumânarea la biserică și se duce acasă? Este foarte important ca fiecare din cei care au venit aici, care au găsit putere, să aducă acasă mai multă lumină și să facem lumină. Dar pe lângă aceste nedreptate, indiferență, lipsă de informare, mai este, după mine, cel mai mare dușman și cea mai mare problemă din cauza căruia noi nu ne putem uni. Este învrăjbire, dezbinarea societății. Și acest sistem mixt sau uninominal, el va conduce la apariția și întărirea celor care deja sunt puternici și care au bani și slăbirea celor care nu au bani, au dreptate, au cinste, au demnitate, onoare, tineret, dar nu au bani. Și asta nu-i dreptate. Și pentru a transmite un mesaj de unitate, eu vreau să spun că noi nu suntem ai noștri, ai lor, cei care au votat cu Maia Sandu împotriva celor care au votat cu Igor Dodon, celor care le place Rusia sau celor care vor unirea cu România. Noi nu suntem dezbinați în moldoveni care își spun moldoveni sau români care sunt români, ruși, ucraineni, găgăuzi, cetățenii Republicii Moldova, dezbinați în doar două tabere. Marea majoritate, majoritatea absolută a oamenilor cinstiți, muncitori, cu onoare, cu demnitate, cu speranță și un mic grup, dar foarte bine organizați, de oameni care ne дезбина. И поэтому, с вашего разрешения, я хочу закончить мое выступление, обращаясь ко всем гражданам моей страны, Республика Молдова. У нашей страны есть будущее только когда мы вместе. И я сожалею, что президент моей страны, Республика Молдова, я не говорю о том, как его избрали, но за него проголосовало 830 тысяч человек, которые ждали от него помощи и поддержки. И сейчас многие из них начинают задавать вопросы, как же так, что его руками продвинули ту систему, продвигают, которая нужна группе людей, чтобы остаться у власти, несмотря на то, что народ их не хочет. У них 5, максимум 10%. Но через эту систему они могут получить снова разными методами, большинство. Мы это не должны допустить. И я надеюсь, что после того, как Венецианская комиссия даст такой же ответ, негативный, сказав, что эта система в интересах богатых людей и против народа, что Игорь Додон и социалисты все-таки проснутся и отзовут этот антинародный закон. Главное, нужно показать, și eu sunt foarte mulțumiți că atâția oameni au venit voi nu vedeți care sunt aici, câți oameni sunt. De pe scenă se ved mult mai mulți, ajung până la președinție devastată, până la aproape cinematograful Patria și până la strada Sfatul Țării. Sunt mii și mii de oameni. Sunt convins că o să fie mai mulți oameni. Noi trebuie să arătăm că не все в этой стране покупается, и не всех можно купить. Снова. Виктория!
să-i ascultați pe câțiva oameni care tot au ieșit la protest și care au fost persecutați, au fost chemați pe judecăți. Vreau să-i auziți ce au ei de spus. Ei nu cedează și ei vor lupta împreună cu noi atât cât va trebui. Aici, însă avem nevoie ca să ne adunăm mult mai mulți, ca să le arătăm ăstora din spatele nostru că nouă nu ne este frică. Și cele 3 luni de pușcărie în care eu, cu camarazii mei, care sunt astăzi alături aici, că de fapt deja ne numim camarazi, ne-am cunoscut acolo, în niște condiții foarte proaste, însă eu sunt mândru că asemenea oameni mai sunt în țara noastră. Oameni buni, țara noastră este în pericol. Avem nevoie să ne salvăm țara. Trebuie să mergem din casă în casă, să spunem oamenilor să iasă în stradă. Dacă nu pot veni la Chișinău, să iasă în fața primăriilor din sate. Să nu le permitem să facă dezordine și gunoiul și să vândă țara în stânga și în dreapta. Să ne amăgească cu vectori, cu Europa, cu Rusia. Eu nu am auzit cineva să spune pentru Moldova. Ei spun doar pentru Rusia, pentru Europa și ne prostesc cu asemenea lucruri. Noi avem nevoie de un lider care să lupte pentru cetățenii și pentru binele acestei țări. Asta vreau să vă spun. Victorie Moldova! Izbândă va fi de partea noastră! Victorie! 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 Mă bucur enorm de mult, stimați concetățeni, că fac parte dintr-o societate sănătoasă, la față, sănătoasă la acțiuni și la fapte. Mă adresez azi din partea tuturor veteranilor care au fost persecutați, făcând din tot sufletul că sunteți azi printre noi, protestatarii care vrem să fie pași în țară, să fie ordine în țară, să aibă grijă de noi toți cetățenii Republicii Moldova. Nu noi! Nu ei ne-am ales pe noi, noi i-am ales pe dânsii. Nu ei trebuie să ne dicteze nouă condiții, ci noi lor. Faceți așa cum zicem noi, nu să faceți așa cum vreți voi. Vă adresez la camarații mei de armă, care sunt azi deghizați și îndreptați pe diferite dimensiuni. Știm că au primit azi bani ca să ne deghizeze, să ne împarte în două tabere a celor drepți și a celor strâmbi și a celor care vor rău poporul nostru. Acei care au primit bani nu mai vor bine poporul, vor să-i ducă în pământ. Eu vreau ca copiii mei să trăiască acasă, să muncească acasă, că am cu și. Dar nu li se permite nouă, la cei mai proști o leacă de jos. Se permite numai lor, ei să activeze, ei să aibă bani, ei să trăiască bine. Nu mai vreau să trăiesc într-așa țară. Jos uninominalul, jos Dodon, jos Plăotiuc. Contra domnului ce se crede drept boierul Moldovei, ce distram familiile în Republica Moldova doar pentru că am ieșit pașnic la protestele pentru demnitate și adevăr. Vă rugăm mult, veteranii război, fără frică, să iasă la proteste. Vă mulțumim! Mulțumesc! Oameni buni, oameni buni, am stat aici deja de 2 ore și 20 de minute. Mai stăm! Și acum ar trebui să mergem liniștit și frumos spre casă. Eu o să-l rog acum pe Alexei Tulbure să vorbească nițel încoace, după care o să iau cuvântul și o să dau cuvântul colegului meu, Sergiu,
și noi o să ne despărțim calm și liniștit. Bună ziua! S-aude acolo la drum, încolo, s-aude? Eu cred că este important să recapitulăm un pic situația care s-a creat, să recapitulăm cauzele și motivele care au scos. Eu cred că tot cei mai buni, floarea Moldovei a scos-o în stradă. Voi sunteți ambasadorii satelor și orașelor Moldovei. Noi suntem cetățenii neturmentați, cetățenii adevărați acestei țări. Suntem aici de atâta că nu vrem să fim prostiți ca niște vite și vrem să le arătăm că noi înțelegem despre ce este vorba atunci când ei încearcă să schimbe regulile de joc în timpul jocului. Deci, faptul că au introdus în ordinea de zi vineri, fără discutare în biroul permanent a Parlamentului, fără să fie discutate în comisiile parlamentare, fără avizul comisiei de profil, este încălcare. Asta e încălcare de procedură. Faptul că nu s-a discutat la birou este încălcare de procedură. Faptul că au acceptat așa numită opoziție, socialiștii, asta este o problemă foarte mare, asta este o trădare. Dar sunt probleme și mai fundamentale. Nu se poate schimba legea electorală în ajunul alegerilor. Noi suntem în ajunul alegerilor. Orice încercare de a schimba regulile de joc, de a schimba modalitatea de votare și mai mult decât atât sistemul de votare, este o încercare de a crea condiții favorabile pentru putere. Cine face asta? Partidele care în condițiile actualului sistem n-au nicio șansă să formeze viitorul guvern. Partidul Democrat 2-3% popularitate, liberale 1%, socialiștii o să cadă acum. Ei acționează împotriva propriilor interese pentru că sunt șantajabili, sunt intimidați, sunt slabi. Ei au creat o situație foarte proastă pentru țară, dar și pentru ei. Deci noi nu putem accepta schimbarea sistemului fără acordul larg a populației, a societății civile, a opoziției și în ajunul alegerilor. Astea sunt lucruri fundamentale. Am auzit recent niște declarații, inclusiv a lui Plahotniuc, că vezi, dragă Doamne, noi suntem suverani și chiar dacă comunitatea internațională, Comisia de la Veneția, va da un aviz negativ, oricum noi avem dreptul să schimbăm sistemul așa cum îl dorim. Orice țânțar, insecte de la putere care prinde trendul ăsta autoritarismului, dar eu sunt de mult timp în politică moldovenești, țin minte că nu Plahotniuc e primul care vorbește în situații despre suveranitate, încearcă să sublinieze faptul că recomandările Europei poartă un caracter neobligatoriu. Însă când se duc să cer bani, încă când se duc încolo și să fac mari europeni, tot pentru dânsi este obligatoriu. Rup cămașa pe piept. Când vin de acolo vin recomandări, ei sunt suverani. Ei procedează așa cum doresc. Nu, așa n-a să mai margă. Dacă ești european, dacă împărtășești valorile democratice, dar nu vorbim numai despre Europa, vorbim despre democrație în genere. N-ai dreptul să te porți ca un porc. N-ai dreptul să te porți împotriva intereselor propriului popor. De aceea este un meeting și o manifestare a nemulțumirii civice. Noi pe 4 ani și de necătat de treabă în toți acești ani. Noi trebuie să fim prezenți și dacă trebuie în stradă, de a le da peste mâini, peste bot. Dacă ei încalcă regulile, dacă trec peste linii roșii. Aici nu sunt 4 sau 5.000 de oameni. Aici sunt 3 milioane de moldoveni care spun o nu hotărât acestor încercări antidemocratice de a ne transforma într-un Bantustan.
Mulțumesc, domnule, mulțumesc mult! Mulțumesc foarte mult! O să rog acum pe Sergiu să spună câteva cuvinte. Dragi prieteni, lunea trecută, împreună cu mai mulți activiști și ONG-uri, am făcut o conferință de presă și am solicitat, am făcut un apel și la cetățeni și la partidele politice să ne mobilizăm împreună pentru a opri degradarea acestei țări. Și eu cred că ar fi corect să menționăm toate partidele care au dat curs invitației. Este vorba de Platforma Demnitate și Adevăr, Partidul Acțiune și Solidaritate, Partidul Liberal Democrat din Moldova, Partidul nostru, Partidul Casa Noastră Moldova. Sperăm că și alții vor fi alături de noi aici să ne apărăm țara. Noi vrem să trăim aici, nu vrem să plecăm peste hotare. Aici ne-am născut, aici este casa noastră. Vreau să vă spun câteva chestii simple care să le țineți minte. Ce pericole ne aduc aceste proiecte și ca să le povestiți prietenilor, membrilor de familie, vecinilor, cumătrilor, la toată lumea. Deci Partidul Democrat ne povestește că noi o să putem alege deputatul nostru. Este o minciună. În proiectul lor de lege și fix cuvânt în cuvânt copiat la socialiști, judecățile de raion au dreptul să excludă din curs orice candidat care nu-i convine lui Plahotniuc. Nu o să poată candida oameni cinstiți. Nu o să poată. A doua minciună, că noi vom putea retrage deputatul care să-l votăm dacă el nu reprezintă interesele noastre. O altă minciună. Vara trecută, împreună cu mai mulți colegi și cu mai mulți consilieri municipali, am vrut să pornim referendum local ca să revocăm mandatul lui Dorin Chirtoacă. S-a săturat toți de dânsul. Judecătorile lui Plahotniuc nu ne-au dat voie. Au zis că noi nu avem voie. Că ei nu țin cont ce e scris în Constituție. Niciodată nu o să fie posibil să revocăm noi mandatul unui deputat. Pentru că judecătorile lui Plahotniuc o să-i apere pe deputații care sunt cumpărați de Plahotniuc. Ei nouă ne spun băliverni că au semnat pentru susținerea proiectului lor 850.000 de cetățeni, 1 trilion de artiști, blogeri, ONG-uri. Poate oamenii aceia care au semnat, ei au semnat de fapt nu pentru proiectul democraților, cu toate prostiile scrise în el. O semnat ca să-i demită, să-i fugărească pe acești hoți din Parlament. Iată pentru ce au semnat acești oameni. Astăzi a fost oprită circulația trenurilor pe teritoriul Republicii Moldova. Chipurile sunt condiții climaterice nefavorabile. Dar cele internaționale zboară pe sus, prin cer, ele se deplasează. Salutări domnului Topală, care șede și pupă mâna lui Plahotniuc. Nu ne opriți voi pe noi! Nu ne opriți! Vom lupta până veți retrage aceste proiecte. Noi nu cedăm! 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 Revenim la acele proiecte de lege, la cele două. 60, numărul 60 a democraților, cu analiza acestor proiecte. Și vreau să vă spun în prealabil, 90% din proiectul socialiștilor e copiat de la democrați. Cuvânt în cuvânt, pagini întregi
cu greșeli, cu tot ce vrei. Domnul Dodon, cine e autorul la proiectul vostru? Cine spuneți voi 9 minciuni? Sergiu Că în 2011 l-ați făcut. Nu e adevărat. Eu foarte mult sper că voi trăi ziua aceea când în țara mea profesia de polițist, medic, învățător vor fi profesii de cinste și oamenii vor fi mândri să practice aceste profesii. Noi, cei care putem aici vorbi liber, suntem speranța la mulți cei care stau acasă, care sunt intimidați, care se împuși să iasă la concertele plătite de Plahotniuc. Noi suntem speranța lor, așa că trebuie să fim tari, să ne ținem și să luptăm până la capăt. Victorie! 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 Oameni buni, a ajuns timpul când noi trebuie să încheiem acest meeting. În primul rând, nu este ultimul meeting. Ăsta este doar un început. Noi trebuie să înțelegem că Parlamentul nu va ceda, nu va opri, nu va anula aceste proiecte de legi atâta timp cât noi o să ședem și o să așteptăm. Unica noastră cerință unitate absolută, unitate totală. 2. Haideți, eu vreau să vă amintesc încă o dată de fapt ce înseamnă proiectul acesta de vot. Noi o să ne situăm în situația când democrația nu va mai funcționa. Când votul câtorva oameni, fie aceștia 20-25%, va aduce permanent câștig unui sau două partide maximum. Când vom avea în Parlament doar socialiștii și democrații, când vom avea în Parlament aceste două comunități și nici un alt partid, când partidele mici sau mijlocii, cum ar fi Partidul Liberal, Liberal-Democrat, Social-Democrat, alte partide mici nu vor fi reprezentate în Parlament. Noi nu ne putem permite această situație atâta timp cât țara noastră este o țară multinațională, multicetățenească, multipartinică. În țara asta, în care avem diferite comunități de oameni care își vor un reprezentant sau unii reprezentanți diferiți să fie în Parlament, acest lucru nu se va întâmpla în cazul votului mixt sau uninominal. În acest caz, încă o dată, eu chem ca Parlamentul să-și retragă aceste legi. În caz contrar, promit că o să ieșim iarăși la proteste. Victorie! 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 Peste 2 luni de când a fost anunțată această inițiativă, am ieșit în stradă pentru a arăta
Însă nu asta este scopul meu, scopul nostru este să arătăm că să insistăm și să influențăm în direcția corectă lucrurile pentru a zădărnici inițiativele astea, pentru a-i determina să le retragă. Noi am manifestat timp de o săptămână, am discutat, am atras, sunt sigur, am atras atenția autorităților. De aceea, acum, noi, după ce ne-am consultat cu colegii din societatea civilă, cu toți, am decis să revenim la... Deci, pur și simplu, să așteptăm o perioadă de timp, să vedem schimbarea în atitudine. Noi vrem o comunicare din partea Parlamentului că aceste proiecte de legi vor fi retrase. Noi asta cerem, noi de asta am venit aici și cerința noastră este unică. În momentul în care noi vom vedea că această cerință este din nou ignorată, noi vom reveni. Dar între timp, noi o să revenim la alte mecanisme de sesizare, de argumentare, Deci și în cazul în care nu vom vedea, eu am auzit acum că s-a convenit data de 28 pentru următoarea manifestație. Dar asta urmează să fie confirmat și comunicat ulterior. Între timp, în această perioadă, noi nu vom sta pur și simplu. Noi vom sesiza și autoritățile, noi vom continua sensibilizarea oamenilor prin alte metode. Noi vom merge și în sate, noi vom avea campanii și online, și offline. Aici s-au adunat 5 partide, cel puțin 5, care au decis că în cazul în care Parlamentul nu adoptă hotărârea privind anularea legislației, anularea legilor, pe data de 28, noi ne adunăm aici. Încă o dată, pe data de 28, aici ne adunăm la ora 12. În cazul când Parlamentul adoptă hotărârea, noi stăm acasă. Mulțumesc! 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 Nu mai e așa de sus, crucea lor